Mă numesc Laura și toată viața mea pare o fugă continuă. Nu alerg repede, dar trăiesc ca și cum timpul ar fi un motan jucăuș, care îmi scapă mereu printre degete. Totul la mine e după mâine, mai stau 5 minute, promisiuni către mine însămi pe care le încalc cu ușurință rușinoasă. Întârzierea a devenit parfumul meu personal. Întârzi la muncă, la pilates, la întâlniri, chiar și la planurile mele mărunte, cum ar fi să termin o carte sau să pun ordine în sertarul de tacâmuri, unde lingurile dispar ca netere o magie domestică. Într-o după-amiază ploioasă, cu 2 sacoșe grele atârnate pe antebrațe și telefonul vibrând cu a 3-a notificare ignorată, am dat peste Leo. Era sprijinit de un stâlp ruginit, în fața unui bloc vechi din Cotroceni, cu acea atitudine de om care are timp, chiar și atunci când lumea se grăbește în jurul lui. Purta o geacă de piele ușor tocită și zâmbea în felul acela care te dezarmează fără avertisment. Leo fusese cândva un prieten apropiat, genul acela de legătură care, oricât de subțire ar părea, nu se rupe niciodată. Nu ne vedeam des, dar universul avea un talent ciudat să ne pună față în față exact când eram cel mai nepregătită. Părul prins la întâmplare, tricou mototolit, rimelul abandonat undeva între gene și cafeaua de dimineață. Timpul ăsta te urăște, nu? M-a întrebat zâmbind, arătând spre ceasul meu. Nu, doar ne jucăm de avați ascunselea, am răspuns, strângând sacoșele. Râsul lui s-a amestecat cu zgomotul mașinilor, iar pentru o clipă am uitat cât eram de obosită. A mers cu mine până la mașină, care, desigur, era parcată oblic între 2 locuri. El a observat imediat crăpătura din colțul parbrizului, o linie fină, ca o cicatrice. Laura, asta nu mai e o zgrietură, e un râu secat, a spus, atinând ușor sticla. Lasă, are farmec. Ca o ceașcă veche. Farmecul ăsta o să-ți cadă în brațe într-o zi. M-am prefăcut că nu-l aud, dar vocea lui avea acea căldură ironică ce nu se uita ușor. Când m-a convins, în cele din urmă, să trec pe la atelierul lui de pe strada viitorului, am zis doar dacă îmi faci reducere de prieteni vechi. Pentru tine, fac chiar și cafeaua inclusă, a răspuns el, zâmbind dintr-un colț de gură. A doua zi, atelierul lui Leo m-a surprins. Era curat, mirosind a cauciuc, ulei și cafea proaspătă. Muzica de la radio era dată încet și totul părea să respire într-un ritm calm. Am stat pe un scaun de lemn, cu o ceașcă mică în mână, urmărindu-le cum lucrează. Tricoul lui gri, ușorul la spate, îi marca umerii puternici. Când se apleca, părul îi cădea peste frunte și aveam impresia că fiecare gest al lui e o parte dintr-un ritual tăcut. Ți-aduce aminte când ai încercat să schimbi singură roata? A întrebat fără să se întoarcă. Aproape reușisem. Cu rochie și tocuri. Asta se cheamă multitasking feminin, am zis, ridicând ceașca ca într-un toast imaginar. A râs. Râsul lui suna ca o pauză de respirație între 2 zile grele. Apoi, într-un moment de tăcere, am simțit ceva schimbându-se. Mirosul de cafea, sunetul metalic al uneltelor, lumina caldă care îi desena conturul profilului, totul părea să se topească într-o liniște nouă. Parcă timpul se oprise doar pentru noi. El a terminat lucrul, a tras o gură de aer și, glumind, a zis: Gata, mașina ta e mai întreagă decât reputația mea după ce m-ai auzit cântând karaoke. Eu. N-am auzit nimic, i-am spus, cu un zâmbet care îl trăda. Am râs amândoi, dar râsul s-a stins încet, lăsând loc unui fel de tăcere densă, blândă, în care niciunul nu știa exact dacă să spună ceva sau să lase lucrurile așa. Poți să plătești în rate, a glumit el, dar am o condiție. Și care ar fi? Să mănânci cu mine o pizza vineri seara. Am vrut să râd, dar nu mi-a ieșit. Nu era doar o invitație, era o promisiune rostită cu ochii. Pizza sună bine, am zis. Dar doar pentru că-s mereu flămândă. Și, pentru prima dată după mult timp, am simțit că flămânzeam și de altceva, de prezență, de liniște, de cineva care nu se grăbea să mă repare, ci doar să mă înțeleagă. Vineri a venit prea repede. Sau poate eu încetasem, în sfârșit, să fug. Am ales o rochie simplă, albastru închis, care se prindea ușor pe talie și lăsa umerii goi.
Am purtat pantofi bej cu toc mic și cercei rotunzi de sidef. Când Leo a apărut la poartă, a privit lung, fără glumă. Ești la timp, a spus. Minunile există. Pizeria era mică, luminată slab, cu pereți de cărămidă și miros de oregano. Am mâncat, am râs, am vorbit despre nimicuri, până când tăcerile au început să spună mai mult decât cuvintele. Ți-ai tuns părul. Doar vârfurile. Se vede. Arăți altfel. M-a privit ca și cum încerca să-și amintească un vis. Iar eu m-am pierdut în ochii lui o clipă prea lungă. De ce n-am făcut asta mai devreme? Am murmurat. Pentru că acum e momentul potrivit. Nu m-a sărutat atunci. Doar mi-a luat mâna, fără grabă. A fost suficient. Când m-a condus acasă, s-a oprit sub un felinar vechi. Lumina galbenă îi se reflecta în iris, iar aerul serii mirosea praf și flori târzii. Laura i-a spus încet, apropiindu-se. De data asta, nu l-am oprit. Buzele lui au atins ale mele ca o promisiune șoptită. Nu era un sărut grăbit, ci o respirație comună, un fel de recunoaștere. Și atunci am înțeles. Toate crăpăturile mele mici, toate întârzierile, toate încercările mele de a mâna viața, mă aduseseră exact aici, în brațele lui, în clipa potrivită. Dimineața de sâmbătă m-a prins trează mai devreme decât de obicei. Lumina rece a toamnei se strecura printre perdelele albe, desenând dungi fine pe cearșaful albastru. M-am întins pe spate, încercând să-mi liniștesc zâmbetul care refuza să plece de pe buze. Seara trecută fusese simplă și tocmai de aceea, perfectă. Nu mai era nevoie să alerg după promisiuni, pentru că, în sfârșit, ceva real se întâmplase fără ca eu să forțez lucrurile. M-am ridicat din pat, picioarele goale atinând parchetul rece, și m-am dus spre bucătărie. Mirosul de cafea abia făcută m-a învăluit, iar în ceașca mea preferată, cea cu marginile ușor ciobite, am turnat lichidul negru și fierbinte. Mi-am adus aminte de atelierul lui Leo, de cum mirosea acolo a cafea, fier încins și a el o combinație ciudată, dar care rămăsese undeva în piele, ca un parfum străin și familiar deopotrivă. Am deschis telefonul. Niciun mesaj. Niciun bună dimineața. Și totuși, n-am simțit neliniște. Pentru prima dată, tăcerea nu era o lipsă. Era un fel de prezență calmă, ca și cum amândoi știam că nu mai e nevoie să grăbim nimic. După amiaza, m-a sunat. Ai planuri azi? Vocea lui era ușor răgușită, ca atunci când râsul și oboseala se amestecă. Doar să le nevesc cât pot. Atunci am o idee. Hai cu mine până la Snagov. Nu e departe. Aer, liniște, lac. Am vrut să-l refuz, din obișnuință. Să inventez o scuză, să spun că am ceva de făcut. Dar n-am putut. Dă-mi o oră. Am ales o ținută simplă, dar cu intenție. O bluză albă din bumbac moale, blugi strânși pe corp și o geacă scurtă din piele neagră. Mi-am prins părul într-o coadă lejeră și am pus cercei mici, rotunzi, de argint. Pe gât, un parfum discret, cu note de vanilie și lemnars. M-am privit în oglindă și am recunoscut în reflexie ceva ce nu mai văzusem de mult. O femeie liniștită, dar vie. Leo a sosit exact la timp. Mașina lui mirosea pin și drum. Muzica era dată încet, un blues vechi care se potrivea cu bătăile inimii mele. Pe tot parcursul drumului am vorbit puțin, dar cuvintele noastre aveau greutate, nu gol. Când a oprit pe marginea lacului, lumina era deja de amurg. Aerul rece mirosea apă, a frunze ude și a fum de la o casă din apropiere. Ne-am așezat pe o bancă veche de lemn, iar eu mi-am frecat palmele, încercând să scap de frig. Ți-e frig? Puțin. Leo și-a scos geaca și mi-a pus-o pe umeri, fără să spună nimic. Era caldă, mirosea el, am zâmbit și am tras-o mai strâns pe mine. Am rămas acolo minute lungi, privind reflexiile apusului în lac. Vântul îmi flutura părul, iar el, fără să pară că se gândește, și-a întins mâna și mi-a prins o șuviță rebelă. Gestul a fost atât de faiersk, încât aproape că n-am respirat. Tu știi că eu n-am răbdare, am spus încet, privindu-mi pantofii. Bai, doar nu cu tine însăți.
Am zâmbit, simțind cum mi se înmoaie vocea. Și tu? Eu am așteptat destul. Pe tine, pe clipa asta. M-a privit lung, cu o seriozitate care mi-a făcut pielea să se înfioare. Mâinile lui, bătătorite de muncă, s-au apropiat de ale mele și m-au cuprins încet, fără să apese. Doar atingere, doar căldură. Era genul de atingere care nu cere, ci oferă. Când s-a lăsat întunericul, ne-am ridicat și am mers încet spre mașină. În aer se simțea mirosul dulceag al fumului de toamnă. Când m-a condus acasă, am coborât fără să spunem prea multe. Dar, înainte să închid portiera, el s-a plecat ușor. Pot să te văd mâine. Dacă promit să nu întârzi. Dacă promit că te aștept. Am zâmbit. Și atunci, pentru prima dată, am simțit că nu mai era vorba despre un simplu flirt, ci despre ceva care începea să respire singur, cu ritmul lui. În acea noapte, am adormit cu geaca lui pe spătarul scaunului și mirosul de piele și toamnă în cameră. În vis, timpul nu mai fugea, doar mergea alături de mine, pas cu pas. Duminică dimineață, ploaia bătea leneș în geam, iar mirosul de pâine prăjită umplea bucătăria. Am lăsat Radiel să cânte încet, un vechi tangou românesc, melancolic și plin de dor. Era genul de dimineață care te face să vrei să stai în pijamale și să uiți de lume. Dar Leo urma să vină. Îmi spusese cu o seară înainte, într-un mesaj scurt: mâine, cafea la mine? Promit biscuiți de casă. I-am răspuns fără entare: doar dacă-i faci tu. Cu mâinile mele, jur. Așa că m-am pregătit, fără să par că mă pregătesc. Am ales o bluză crem, din tricot subțire, care cădea ușor pe umeri, și o pereche de pantaloni de stofă gri, mulați pe glezne. Pe sub ele, pielea mea tremura ușor, nu de fric, ci de o emoție caldă, plină de nerăbdare. Am prins părul într-un coc lejer și am lăsat câteva șuvițe să cadă liber. La încheietură, o brățară subțire din piele, cu mic medalion rotund, primit cândva de la o prietenă. Mi-am privit reflecția și am zâmbit, o femeie liniștită, dar cu o lumină nouă în ochi. Casa lui Leo era ascunsă pe o străduță liniștită din zona Tei. Când am ajuns, m-a întâmpinat la poartă, purtând o cămașă albă, descheiată la gât și un zâmbet larg, care îmi tăia răsuflarea. Intră, doamnă întârziere. Azi am venit la timp. E o premieră. Atunci merit o cafea în plus. Înăuntru mirosea cafea proaspătă, biscuiți și lemn lăcuit. Pe masa din bucătărie, 2 cești albe și o farfurie cu biscuiți crocanți, rumeniți perfect. Am atins cu vârful degetului unul dintre ei, iar el m-a prins în flagrant. Atenție, sunt fierbinți. Îmi place așa. Privirea lui s-a oprit o clipă prea mult pe buzele mele. Aerul dintre noi s-a îngroșat, de parcă timpul ar fi tras o perdea între lume și noi. Apoi, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, s-a întors spre aragaz și a turnat cafeaua în cești. Ne-am așezat la masă, iar conversația s-a legănat ușor între glume și tăceri. Tu mereu fugi undeva, Laura. Ce cauți de fapt? Am rămas pe gânduri. Cred că liniște. Dar până acum n-am știut cum arată. Poate arată așa, i-a spus, ridicând ceașca spre mine. Când am întins mâna să iau ceașca, degetele noastre s-au atins. O clipă scurtă, dar suficientă ca pielea mea să tresară. El a zâmbit, dar zâmbetul era altfel, mai lent, mai serios, mai adânc. După cafea, m-a condus în atelierul lui din spate, o cameră plină de scule, lemn și piese de mașină. Pe pereți, fotografii alb-negru, o bicicletă veche sprijinită într-un colț și un radio care bâzâia slab. Aici îmi pierd timpul, i-a spus. Ba nu. Aici îl găsești. Mi-am plimbat mâna peste o bucată de lemn fin lăcuit, iar el s-a apropiat, foarte aproape. Mirosea a cafea și a piele umedă. Ai o pată de praf, i-a murmurat, atinându-mi obrazul cu vârful degetului. Gestul acela, banal în aparență, mi-a făcut genunchii moi. Nu m-a sărutat, dar ochii lui spuneau tot. Laura. Da. Nu vreau să grăbesc nimic. Dar nu mai pot face pași mici.
N-am răspuns. Doar am întins mâna și am atins pieptul, simțind sub palmă ritmul inimii lui. Atunci mergem în același pas, i-am șoptit. El a râs încet, ca un om care tocmai a primit confirmarea a ceva ce știa deja. Am rămas acolo, aproape, vorbind despre orice, despre copilărie, despre greșeli, despre ceaiul pe care îl preferă iarna. Și cu fiecare frază, distanța dintre noi dispărea. Când am plecat, ploaia se oprise. M-a condus până la poartă și m-a privit lung. Ai o sclipire noți. De la cafeaua ta. De la tine. Cuvintele lui mi s-au lipit de piele ca o promisiune nerostită. Și, pe drum, cu geaca trasă strâns pe mine, am știut că începeam să mă îndrăgostesc, nu de ideea unui om, ci de felul în care mă simțeam lângă el, completă, calmă, prezentă. Sâmbătă următoare a venit cu un cer senin și un aer de liniște rară. Bucureștiul părea obosit, dar frumos. Lumina bâlând aluneca peste clădirile vechi, iar frunzele galbene se rostogoleau leneșe pe trotuare. Mi-am făcut un ceai de iasomie și m-am așezat pe balcon, cu cartea în poală. Dar n-am citit nicio pagină. Gândurile mele se întorceau mereu la el. Leo nu era un bărbat care să trimită 10 de mesaje, nu era tipul bună dimineața, frumoasă. El scria rar, dar fiecare cuvânt avea greutate, ca o atingere. În seara de dinainte, îmi trimisese doar atât. Mâine adu-ți o eșarfă. Mergem undeva unde bate vântul. Am zâmbit, întrebându-mă ce înseamnă undeva. Cu el, niciodată nu știai exact unde vei ajunge, dar întotdeauna simțeai că e locul potrivit. M-am îmbrăcat simplu, dar cu grijă. O rochie tricotată de culoarea mierii, care mângâia silueta fără să dezvăluie prea mult, cizme maro până la genunchi și eșarfa cerută, din cașmir subțire, albastră. Părul mi lăsasem desprins, ușor ondulat, iar pe buze doar urmă de luciu transparent. În oglindă, am văzut o femeie care nu se mai grăbea nicăieri. Leo a oprit în fața blocului și a coborât din mașină, sprijinindu-se de portieră, cu acel zâmbet care făcea timpul să se topiască. Purta o cămașă gri deschis și o jachetă de piele neagră. I stătea bine în orice lumină, dar azi, în lumina caldă de toamnă, părea făcut din aceeași materie ca pusul. Unde mergem? Într-un loc unde se aud gândurile. Ai curaj. Depinde cât de tare bate vântul. Atunci ai șarfa bine, să nu te pierzi pe drum. Am râs și am urcat în mașină. Drumul ne-a purtat spre câmpurile din afara orașului, acolo unde aerul miroase a pământ ud și a libertate. Am oprit pe un drum de țară, lângă o livadă părăsită. Soarele cobora încet, iar lumina lui aurie îmbrăca totul într-o căldură melancolică. Aici veneam când voiam să-mi limpezesc mintea, a spus Leo. Nu e nimic special. Doar liniște. E perfect. Am coborât din mașină, iar vântul mi-a smuls eșarfa. Leo a alergat după ea, râzând. A prins-o și mi-a adus-o, ținând-o ridicată ca pe un trofeu. Ți-am spus eu că bate vântul. Tu doar căutai un pretext să alergi. Pentru tine, mereu găsesc pretexte. A venit aproape, foarte aproape. Mi-a așezat eșarfa la loc, înfășurând-o cu grijă în jurul gâtului meu. Degetele lui au atins pielea mea la rădăcina părului, iar un fior cald mi-a străbătut tot corpul. Ochii lui erau seninii, dar în adâncul lor ardea ceva mocnit, reținut, aproape tandru. Așa e bine, l-am murmurat. Așa e perfect, am răspuns încet. Am mers apoi printre meri uscați, vorbind despre nimic și totul. Despre copilărie, despre vise amânate, despre cum timpul nu iartă, dar uneori dă înapoi ce ai pierdut. La un moment dat, el s-a oprit, s-a plecat și a cules o frunză galbenă, întinzând-o spre mine. O păstrezi. De ce? Să-ți amintească ziua asta. Sau de mine, dacă vrei. Am luat frunza și am zâmbit. Vântul bătea mai tare, iar părul mi se încurca peste obraj. El și-a ridicat mâna și mi-a dat o șuviță după ureche, apoi și-a lăsat degetele acolo, pentru o clipă mai lungă decât era faiersk. Nu m-a sărutat. Doar m-a privit,
iar privirea aceea spunea mai mult decât ar fi putut spune orice cuvânt. În aer mirosea toamnă, a pământ umed și a ceva care abia începea. Când am urcat din nou în mașină, liniștea dintre noi era altfel. Nu tăcere, ci o respirație comună. Pe drum, el a pus o melodie veche, Bucureștiul iubit, și a condus fără grabă, cu mâna stângă pe volan și dreapta rezemată aproape de mine. Degetele noastre s-au atins ușor, o atingere scurtă, dar suficientă ca inima mea să învețe un alt ritm. Seara, în apartamentul meu, am scos frunza din buzunar și am pus-o într-o carte. Acolo, între pagini, timpul s-a oprit pentru o clipă. Și am știut, oricât de tare ar bate vântul, nu mai aveam de gând să mă pierd. Prima zăpadă a venit pe neașteptate, într-o joi seară, când orașul încă nu-și schimbase hainele de toamnă. Fulgi mici, grei, cădeau oblic peste străzile ude, iar aerul mirosea frig proaspăt și a promisiune. Eu eram acasă, cu laptopul deschis, încercând să termin un raport care nu mă interesa deloc, când telefonul a vibrat. Ești puțin. Nu întreba de ce. Era Leo. M-am uitat pe geam. Zăpada se așternea ca o poveste abia începută. Am oftat și m-am ridicat. Am tras pe mine un palton lung, gri, și mi-am înfășurat gâtul cu eșarfă albastră, aceea de la plimbarea din livadă. În oglindă, ochii mei păreau mai luminoși decât de obicei, iar în colțul buzelor se ascundea un zâmbet necontrolat. Când am coborât, el era acolo. Sprijinit de mașină, cu mâinile în buzunar și fulgii prinși în păr. Purta o geacă neagră mată, groasă, care-i contura umerii. Părea desprins dintr-un vis de iarnă. Ai înnebunit? Am întrebat, tremurând de fric. Puțin. Dar te-am scos și pe tine, deci nu singur. Unde mergem? O să vezi. Drumul a fost tăcut, dar plin de sensuri. Farurile tăiau zăpada, iar orașul se scufunda într-un alb strălucitor. După vreo jumătate de oră, am ajuns la marginea unui lac înghețat. Era aproape pustiu, doar câteva lumini răzlețe se reflectau în gheață. Leo a scos din portbagaj un termos și 2 pahare mici de metal. Vin fiert. Cu scorțișoară, cum îți place? Am râs. Ai o memorie periculoasă. Doar pentru tine. Am stat în picioare, cu paharele calde între palme, privind lacul înghețat. Aerul mușca din obraj, dar prezența lui îmi ținea de cald. Când l-am privit, ochii lui erau de o claritate rară, aproape melancolică. Mi-a fost dor de tine, a spus brusc. Am inspirat adânc. Zăpada se lipea de părul meu, topindu-se în picături mici. De mine sau de felul în care te fac să te simți? A zâmbit. De amândouă. Dar mai ales de tine. S-a apropiat încet, cu gesturi măsurate, ca și cum se temea să nu sperie momentul. Mâna lui mi-a atins obrazul, caldă, cu miros de vin și piele. Ești roșie la față. E frig. Nu cred că doar de la frig. A râs ușor, iar râsul lui mi-a intrat sub piele. Apoi, fără alte cuvinte, m-a tras ușor spre el până și vântul părea să se oprească o clipă. Sărutul lui a fost lent, adânc, fără grabă, fără promisiuni. Gustul vinului, al zăpezii și al respirației lui se amestecau într-un fel de liniște perfectă. Mâinile lui mi-au prins obrazii, iar eu mi-am lăsat palmele pe pieptul lui, simțind cum inima ne bate aproape la unison. N-a fost un sărut de început, ci unul de recunoaștere, ca și cum ne știam de o viață. Când s-a desprins, m-a privit lung, cu un zâmbet obosit și tandru. Sper că nu te-am scos degeaba din casă. Dacă toate ieșirile de iarnă sunt așa, promit că nu mai intru deloc. Ne-am așezat pe capota mașinii, cu picioarele atârnând, privind lacul și fulgi. Am vorbit despre nimic, despre filme, despre cât urăște aglomerația de Crăciun, despre cum copil fiind voia să se facă aviator. Eu i-am povestit despre visul meu de a scrie o carte, pe care nu l-am avut niciodată curaj să-l spun cu voce tare. Atunci scrie. Scrie despre noi. Dar promite-mi că nu o să pui finalul încă. De ce? Pentru că n-a venit. M-a privit cu ochii aceia care nu cer,
doar înțeleg. Și în acel moment, sub cerul alb, am simțit ceva clar, limpede, ca o revelație. Viața mea, cu toate întârzierile și graba, își găsise în sfârșit ritmul potrivit. Când m-am întors acasă, am scris în jurnalul meu o singură frază. Uneori, timpul nu se grăbește pentru că ne așteaptă. Era 30 decembrie și orașul fremăta. Pe străzi, oamenii se grăbeau cu brațele pline de plase, lumini colorate se oglindeau în vitrine, iar aerul mirosea cozonac și vin fiert. Eu mergeam încet, printre ei, cu un zâmbet pe care nu-l puteam ascunde. Leo îmi trimisese un mesaj dimineață. Nu-mi place revelionul, dar dacă vrei, îl schimbăm pe liniște. La mine. Cu muzică, vin și tine. Nu m-am gândit de 2 ori. Când am ajuns, era seară. Casa lui era luminată discret. Din interior venea miros de lemn ars și de iarnă adevărată. Pe masă, 2 pahare, o sticlă de vin roșu și o cutie de lumânări mici, nesfârșit de simple. Leo purta o cămașă neagră, suflecată la mâneci, și zâmbea așa cum o face doar un om care te așteaptă din inimă. Ai venit exact când trebuia. Nici mai devreme, nici mai târziu? Exact în clipa potrivită. Mi-am dat jos paltonul, iar el mi l-a luat din mâini, atârnându-le cu grijă pe spătarul scaunului. Privirea lui s-a oprit o clipă asupra rochiei mele, catifia verde închis, cu mâneci lungi, moale ca o mângâiere. Îți stă periculos de bine. Încerc doar să mă potrivesc cu decorul. Râsul lui s-a amestecat cu trosnetul focului. Am ciocnit paharele, iar vinul era cald și parfumat. Muzica se auzea încet, un jazz vechi, melancolic, care umplea tăcerile dintre respirațiile noastre. De obicei petreci noaptea dintre ani singură? M-a întrebat. De obicei, da. Cu o listă de rezoluții pe care nu urmez niciodată. Atunci hai să facem altfel. Fără planuri. Doar clipa asta. A venit mai aproape, iar lumina focului îi colora fața nuanțe calde de cupru. M-a luat de mână, simplu, faiersk, și m-a condus în mijlocul camerei. Nu știai că dansez. A spus, așezându-mi palma pe umărul lui. Nu, dar cred că pot să te țin pe ritm. Ne-am mișcat lent, pe un tempo abia auzit. Catifeaua rochiei mele aluneca pe materialul cămășii lui, iar mirosul de vin, de lemn și de el se amesteca într-o aromă amețitoare. Degetele lui mi-au atins spatele, ușor, aproape temător. Dacă ți-aș spune că nu vreau ca seara asta să se termine, atunci n-ar trebui să se termine. Nu știu cât am dansat. Poate minute, poate ore. Timpul se dizolva între respirațiile noastre. La un moment dat, el s-a oprit, a dus o șuviță rebelă de păr în spatele urechii mele și m-a privit în tăcere. Ochii lui aveau culoarea vinului în lumina focului. Nu mă amintesc când m-am simțit ultima dată așa. Cum? Ca acasă. Am închis ochii. Mâinile lui m-au cuprins ușor, iar lumea s-a micșorat până a încăput între noi. Nu era pasiune grăbită, ci o tandrețe densă, profundă, care se așeza ca o pătură moale peste inimile noastre. Când m-a sărutat, a făcut-o încet, cu respect, cu răbdare. Era un sărut care spunea, rămâi. A fost cald, sigur, ca o promisiune care nu are nevoie de cuvinte. La miezul nopții, focurile de artificii au început în depărtare. Prin fereastră se vedea umbre de lumină dansând pe pereți. Eu eram lipită de pieptul lui, ascultându-i respirația. An nou fericit, Laura. Fericit e deja, am șoptit. Am rămas așa, în tăcere, până când zgomotele s-au stins și în aer a rămas doar trosnetul lemnului în sobă. Mai târziu, când am plecat, zăpada se transformase în pulbere strălucitoare sub lună. În paltonul meu, Leo mi-a strecurat un bilețel mic, pliat cu grijă. L-am deschis acasă. Pe el scria: dacă timpul e o cursă, promite-mi că mă lași să alerg lângă tine. L-am citit de 3 ori, cu mâna pe inimă. Și am știut că nu era doar o metaforă. Era o rugăminte, una din acelea care schimbă totul. Zilele de ianuarie s-au scurs ca mierea rece,
lente, dense, tăcute. Bucureștiul era cenușu și somnoros, dar în mine ceva se schimbase. De fiecare dată când îmi făceam cafeaua dimineața, îmi aminteam de Leo și de felul în care mă privea, fără graba lumii, fără așteptări, ca și cum timpul era doar o poveste spusă de noi doi. Ne vedeam tot mai des, dar niciodată după un plan. Uneori venea după mine la birou, alteori apărea cu o pungă de gogoși și un zâmbet de complice. Îi simțeam prezența ca pe un fir de muzică invizibilă care mă ținea în ritm. Într-o seară de duminică, mi-a scris doar: cobori. Fără explicații. Fără loc, fără oră. Am coborât, știind că va fi acolo. Și era. Stătea lângă mașină, cu o cutie mică în mână. Ce-i asta? Un secret. A deschis cutia. Înăuntru, un ceas vechi, mecanic, cu cureaua din piele neagră și cadranul ușor zgâriat. Era al bunicului meu. L-am reparat. Dar nu mai merge. Atunci, de ce mi-l dai? Pentru că uneori nu trebuie să funcționeze ca să conteze. Timpul nu e ceasul. E clipa. M-am uitat la el, iar în ochii lui era un amestec de blândețe și teamă. Poate că și el înțelegea că ceea ce trăiam nu era o poveste obișnuită. Era ceva care creștea tăcut, fără promisiuni, dar cu rădăcini adânci. Am luat ceasul în palmă. Era rece. Îl păstrez. Ca să mă amintesc să nu alerg. Și eu o să mă amintesc să nu te grăbesc. Ne-am plimbat prin oraș, fără destinație. Străzile erau goale, luminile tremurau în vitrinele închise, iar aerul mirosea iarnă obosită. Pe la universitate ne-am oprit la o cafenea mică, unde barista punea viniluri vechi și zâmbea tuturor. Leo a comandat 2 cappuccino și un croissant pe care l-am împărțit fără să ne gândim. Degetele noastre s-au întâlnit peste farfurie și nimeni nu a retras mâna. Știi ce e ciudat? Am spus. De când te-am întâlnit, nu mai întârzi. Pentru că n-ai de unde să fugi. Sau poate, în sfârșit, am ajuns. Cuvintele au rămas atârnate între noi, moi și sincere. El mi-a atins încheietura și a rostit încet. Laura, știi că te iubesc, nu? Liniștea din cafenea s-a schimbat brusc. Am simțit cum mi se strânge gâtul, nu de teamă, ci de emoție pură. Știu. Și tu? Am zâmbit. Eu nu fug, dacă la asta te referi. S-a plecat ușor și m-a sărutat pe frunte. Atât. Nimic teatral, nimic grăbit. Doar un gest care spunea: ești acasă. Câteva luni mai târziu, primăvara a început să-și trimită primele semne. Florile de magnolie se deschideau timid, iar aerul mirosea a pământ reavăn și începuturi. Într-o dimineață, Leo m-a așteptat jos, cu 2 biciclete. Azi nu mergem nicăieri. Doar pedalăm. Unde ajungem? Oriunde ne oprește inima. Am râs, am pornit și vântul mi-a mângâiat obrazii. El pedala alături de mine, fără să mă grăbească, fără să se îndepărteze. Doar acolo, constant, ca o respirație care se potrivea perfect cu a mea. Când am ajuns în parcul Carol, am lăsat bicicletele pe iarbă și ne-am așezat pe o bancă, în tăcere. Soarele se juca în părul lui, iar eu am simțit, fără nicio îndoială, că nu mai lipsește nimic. M-a privit și a spus: știi, ceasul ăla vechi încă nu merge. Lasă-l, poate așa trebuie. Să ne amintească să trăim, nu să numărăm. S-a plecat și m-a sărutat, cu același calm care ne învățase totul. Fără grabă, fără frică. Doar adevăr. Și pentru prima dată am simțit că timpul, acel motan jucăuș care mereu îmi scăpa, se așezase cu minte în brațele mele.